Раньше 7 километров. Ходила каждый день, в любую погоду, дождь, снег. Сейчас я без них шага не могу ступить. Ты знаешь, как убираю? Сажусь на стул, включаю пылесос. И вот так кручусь на этом стуле, и вот так где достаю, вот так. Не запускаю, а что делать? Nina Mihailovna este o fostă telefonistă. La 82 de ani trăiește singură. Soțul a decedat, iar cei doi fii nu o mai pot vizita. Cu toate astea, este optimistă. Îi place să citească, să vorbească cu prietenii și vecinii. Echipa Home Cleaning i-a făcut o curățenie generală gratuită, ca parte din campania prin care ajutăm persoanele vulnerabile în vârstă. Pentru a urmări cazul ei și pentru a ne sprijini mai departe, poți distribui acest video, lasă un like și urmărește-ne pe rețelele sociale.